noțiune, o temă dată, pe o parte una pro, cealaltă contra. Practic, există o succesiune a vorbitorilor, iar ceea ce spune un vorbitor urmează a fi contraargumentat de cel de după și așa mai departe. Astăzi, totuși, o să încerc să nu profit de faptul că nu există nimeni să mă contraargumenteze după discursul meu și o să vă susțin un adevăr absolut. Adevărul absolut despre care vă voi discuta astăzi este că sunt norocoasă, foarte norocoasă că m-am născut în Sfântul Gheorghe, doamnelor și domnilor. Și, de fapt, toți oamenii de aici suntem extrem de norocoși că trăim în acest oraș. Poate că sunteți un pic sceptici cu privire dacă acest lucru chiar este un adevăr absolut sau nu, însă haideți să ne gândim un pic totuși. În primul rând, aș dori să vă discut despre multiculturalitate, doamnelor și domnilor. Nu v-ați săturat de atâtea ori când aveți prieteni din alte orașe să vă întrebe dacă e adevărat că în Sfântul Gheorghe, în momentul în care cere o pâine pe limba românește, nu ți se oferă. Să fim serioși. Dacă este un lucru mai prostesc de atâta, nu pot să-mi imaginez care ar fi acela. Nu este deloc adevărat. Și tot ce face acest lucru este să ne facă pe noi să ne îndoim de calitatea orașului nostru, doamnelor și domnilor. Dacă orașul nostru este într-adevăr unul bun sau nu, poate doar din cauza că unii oameni îl pun sub semnul întrebării. Pur și simplu pentru faptul că noi trăim în acest oraș cu două naționalități, cea română și cea maghiară, este un avantaj enorm. De ce? Pentru că noi, ca și copii, învățăm deja că valorile noastre și ceea ce ne învață cultura, naționalitatea noastră, nu sunt adevăruri absolute. Învățăm că mai există alți oameni lângă noi, care au fie altă religie, fie altă cultură și așa mai departe, și că acest lucru nu este un lucru rău și că trebuie să învățăm să trăim cu el și să îi înțelegem pe cei de lângă noi. În Sfântul Gheorghe trăim, ne bucurăm și lucrăm alături de concetățeni de naționalități diferite. Un lucru extraordinar care un om în viața lui îl va întâlni la un moment dat sau altul, confruntându-se mai greu sau mai ușor cu această schimbare. Însă noi avem avantajul de a fi pregătiți. Avem avantajul de a ști cum să reacționăm întotdeauna. Nu numai că suntem mai deschiși la naționalitatea maghiară sau cea română, dar și la altele, pentru că învățăm să fim deschiși, pentru că trăim în Sfântul Gheorghe, doamnelor și domnilor. Trecând la al doilea punct despre care vreau să discut, și anume cel al implicării. În Sfântul Gheorghe, oamenii de toate categoriile de vârstă susțin ceva, sprijină sau organizează activități culturale de fel și chip. Avem sere albastre, avem festivale de colinde, avem activități ecologice, avem și activități de promovare a sportului, cam tot ce ți-ai dori și ce nu ți-ai dori să existe într-un oraș. Acest lucru nu numai că ne pregătește și ne învață că trebuie să ne implicăm în comunitatea în care ne trăim, dar ne și obligă să o facem. Ne dă un stimulent să ne implicăm în societatea noastră. Și asta face Sfântul Gheorghe, prin toate acțiunile pe care se desfășoară în orașul nostru. Faptul că eu astăzi sunt aici, susținând un discurs pe tema Sfântului Gheorghe, faptul că mâine mă duc la biblioteca Vie să lupt împotriva prejudecăților și poimâine mă duc la maratonul lecturii să citesc despre scriitori Sfântul Gheorghe, este un lucru care mă pregătește pentru viață, care îmi pregătește o anumită bază culturală care e esențial să o avem cu toții. Și o avem, tocmai pentru că trăim în Sfântul Gheorghe, doamnelor și domnilor. Trecând mai departe, și în încheiere, o să discut despre un subiect care, personal, pe mine mă afectează foarte mult și avantajul suprem pe care mi l-a dat orașul nostru. Dezbaterile. Faptul că mi-a oferit un club de dezbateri. În sine, mi-a deschis o altă lume, în care mi-a arătat că totul poate fi pus sub semnul întrebării și doar pentru că cineva zice că, să zicem, orașul meu nu este unul bun, poate totuși nu e adevărat. Și poate totuși nu are dreptate că spune acele lucruri doar și doar pentru că le spune. Și că trebuie să le trec în filtrul gândirii înainte să mă asigur că sunt sau nu adevărate. Mulți oameni spun, și dacă probabil că știți la ce mă refer, că debate-ul și dezbaterile sunt doar o vorbărie goală și o prostie în sine. Nu! Acest lucru nu este încurajat în debate. În debate suntem încurajați să vorbim cât mai logic și cât mai structurat. Tocmai asta ne învață. Când vorbim, să nu vorbim în gol, să nu vorbim în pungă, să vorbim despre lucruri care chiar contează și care rațional și logic există.
În al doilea rând, ce mi s-a mai spus despre dezbateri a fost că ne instigă foarte mult la revoltă și vrea să ne revoltăm și să punem sub îndoială totul și ce lucru rău ar fi ăsta. Totuși, dacă ne gândim mai bine, o să ne dăm seama că în sine generația tânără are această caracteristică, are acest spirit de revoltă în sânge. Dar ce face debate-ul totuși? Debate-ul m-a învățat personal pe mine și pe alți debateri de dinaintea mea și care vor veni după mine, că trebuie să schimbăm lucrurile doar în momentul în care observăm o problemă și în momentul în care avem o soluție mai bună. De fapt, ce face este că ne temperează acest spirit de revoltă și ne învață să protestăm, într-adevăr, dar să protestăm cu cap. Să protestăm în momentul în care putem oferi ceva mai bun și avem o soluție mai bună. În concluzie, astăzi v-am dat doar 3 argumente pentru care ar trebui să fim mândri că trăim în orașul nostru, deși am mai multe, dar din păcate am un timp limitat. Dar sper și cred cu adevărat că Sfântul Gheorghe este un oraș extraordinar și cu toții suntem extraordinar de norocoși că ne-am născut aici. Iar acest lucru, doamnelor și domnilor, este un adevăr incontestabil. Vă mulțumesc!